Hei, salutare, oameni buni și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Hai să începem. O să intrăm pe o mapă. E prima care o jucăm. Am mai făcut eu nebunii pe aici și nu mi-a făcut casă. Asta e ceva nou. Hai să începem cu casă. Luăm iarba de aici. Să facem o căsuță. Ce de îndemânatic sunt. Nu luați în seamă ce spune aici. Nu e ca un compliment, dar... Și muzica din fundal se aude de la niște prieteni de mei. Se uită la alt youtuber. E prima zi de Minecraft. Și nu s-a întâmplat nimic. Facem aici așa, să știm. Așa. Dăm de aici. Facem de aici așa. Hop, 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 hop. Și facem așa. O luăm de aici așa. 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 De aici așa. Ce gresie să punem. Îl punem dirt. Să spar pământul ăsta. Hop. Greșesc un pic cu cel, dar... Punem gresia. Cine place să punem gresie. Avem la infinit. Nu ne facem niciun stres. Punem ca nebunii. Iar am greșit. Am puțin ca îndemânatic. Hai ce greșesc. La case. Și acum, așa. De aici așa. Să punem ușile. Ușa asta. Geamuri.
făcut greșit, dar iertați-vă dacă greșesc. Mai greșim din când în când la casă, la... Da. Și dacă auziți o altă voce, prietenul meu, Antonia. No, salut! Salut! Tot oameni buni! Abonat! E puțin de rușine, dar asta contează, să nu te faci de rușine și asta. Noi deocamdată suntem pe frași. Deocamdată. Dar pe urmă o să avem o casă frumoasă. Hop. Facem la rând ori până ne săturăm. Și vorbesc puțin cu Antonio și... Ei, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să ezitați butonul de like și ne vedem. Și nu uitați să vă abonați și voi de la mine.